Seria Regăsirea puterii interioare, energia respingerii, durerea de a nu fi ales. Episodul 4. Cum se vindecă rana de nu sunt suficient. Există o rană care nu vine din respingerea unui om, ci din respingerea repetată a propriei tale valori. O rană care nu începe la maturitate, ci în copilăria timpurie, acolo unde trebuia să fii văzut, dar ai fost doar observat. Acolo unde trebuia să fii auzit, dar ai fost doar gestionat. În fiecare adult care suferă de respingere, trăiește un copil care încă încearcă să demonstreze că merită să fie ales. Dar adevărata vindecare nu vine prin confirmarea celorlalți, vine prin întoarcerea la tine. Vindecarea începe când nu mai cauți dovezi în exterior. Cât timp valoarea ta depinde de cine te alege, cine te validează, cine te vede, cine rămâne, cine spune da, rădăcina rănii rămâne vie. Vindecarea începe în ziua în care spui: nu mai am nevoie ca altcineva să mă confirme ca să exist. Când alegi tu ceea ce alții nu au știut să vadă. Adevăr, nu există o persoană care să-ți ofere sentimentul de suficiență. Nimeni nu-ți poate umple golul interior, pentru că golul nu a fost creat de oameni. A fost creat de neatenția emoțională, iubirea condiționată, perfecționismul impus, comparațiile din copilărie, lipsa confirmărilor, rușinea inoculată fără intenție. Oamenii pot atinge rana, o pot reactiva, o pot liniști temporar, dar nimeni nu o poate vindeca în locul tău. Vindecarea începe când înlocuiești întrebarea de ce nu sunt suficient cu pentru cine nu sunt dispus să mă micșorez. Nu tu trebuie să fii mai mult. Acolo nu era loc pentru tine. Nu încăpea adevărul tău, nu încăpea intensitatea ta, nu încăpea sensibilitatea ta, nu încăpea nivelul tău de conștiință, nu încăpea felul tău de a simți. A nu fi ales nu înseamnă că nu ești suficient. Înseamnă că acolo nu era spațiu pentru tine. Te vindești când nu te mai definești prin absența celuilalt. Ne distrugem valoarea atunci când o măsurăm în reacție, în tăcerea lui, în distanța lui, în indecizia lui, în evitarea lui, în incapacitatea lui de a rămâne. Dar reacțiile oamenilor nu sunt definiții. Sunt doar expresii ale limitelor lor personale. Nu îți poți construi identitatea pe limitele altcuiva. Vindecarea se întâmplă în corp, nu în minte. Corpul tău trebuie să învețe, să nu se mai strângă, să nu se mai închidă, să nu se mai comprime, să nu mai intre în alertă când cineva se retrage. Corpul trebuie să știe, sunt în siguranță chiar dacă nu mă aleg alții. Aceasta este vindecarea adevărată, aceasta este libertate. Vindecarea finală, să nu te mai abandonezi pe tine ca să fii ales de altcineva. Rana nu sunt suficient se vindecă în clipa în care decizi: nu voi mai rămâne acolo unde trebuie să mă pierd ca să fiu iubit. Nu vei mai încerca să demonstrezi, să impresionezi, să compensezi, să câștigi, să te lupți, să te micșorezi, pentru că iubirea reală nu cere sacrificarea sinelui. Iubirea reală nu te pune în competiție cu umbra ta. Iubirea reală nu te face să te întrebi cine sunt eu. Iubirea reală te aduce mai aproape de tine, nu mai departe. Și atunci înțelegi, nu valoarea ta era problema, ci locul în care ai încercat să o pui.